Bună, dragilor! Să-mi aranjez și eu un pic antenele. Mai e un clip serios, dar poate nu e chiar așa de serios. Așa, cine mă cunoaște personal știe că nu pot să fiu 100% serioasă. Însă, despre ceea ce vreau să discutăm astăzi e un lucru serios. Cum, fără să vrem noi, ne influențăm greșit copiii. Nu îi învățăm, îi influențăm fără să vrem. Am observat că sunt foarte multe persoane care, față de copil, are reacții asupra trezitului de dimineață. Păi, mâine iară merg la lucru. Păi, o să-mi sune alarma, n-am niciun chef. Sau exact dimineață sună alarma. De obicei, când sună alarma ta, sigur se ciulesc și alte urechi din casă și încep, păi, mi-a sunat alarma, n-am niciun chef să merg. Și copilul aude, da? Că nu are flapsurile închise. Și voi nu-i spuneți direct, dar reacționați în genul ăsta, în modul ăsta, față de copil. Și copilul registrează. Și atunci o să te trezești într-o zi că copilul tău nu vrea să se trezească dimineața. Păi, să merg la grădiniță. Păi, școală, nu vreau. Adică sunt momente în care noi, ca și adulți, noi suntem adulți, subliniez. Trebuie să ne concentrăm, să fim atenți la ceea ce scoatem pe guriță și ceea ce spunem, ca să nu ne influențăm greșit copiii, fără să vrem. Asta e unul dintre lucrurile care, știți că se zice că copiii se nasc fără fobii, fără temeri, dar, de exemplu, se întâmplă. Cum iară influențezi copilul într-o chestie în care nu ești conștient că ai făcut-o? Mergi pe stradă și vezi un șobolan sau vezi un șarpe de apă. În secunda 2, copilul a însușit chestia aia fără să... Știți ce zic? La fel, uite, de exemplu, eu personal, nu mănânc sângerete sau tobă. Și de multe ori îmi văd copiii cum mănâncă chestiile astea, dar m-am abținut mereu, deși soțul meu mă mai întreabă, mănânci? Și încerc față de el doar din priviri să explic, nu pisi, nu. Și nu vreau să zic față de ei, n-am zis niciodată că sunt, nu știu, că nu vreau mâine să mă trezesc. Am zis de multe ori că sunt obosită și uneori mă mustrez singură pe chestia asta, că nu știu, n-aș vrea să influențez. Deocamdată ai mei, Gozila, se trezesc așa la 5:30, 6, 7, rar când se trezesc după 7. Dar veci n-am spus față de ei că mi-e greu să mă trezesc dimineața sau că nu am chef de muncă sau că am mai zis că sunt obosită, asta da, dar că nu am chef de muncă sau, de exemplu, de multe ori eu zic că muncesc, nu e niciun stres. Pentru că n-aș vrea, de exemplu, Isi, când trebuie să muncească ce are ea de muncit, un citit, un scris, un ceva, să zic, n-am chef să muncesc. Sper să fie ok pentru voi clipul meu. Eu nu sunt o persoană autorizată, specializată sau... Eu sunt mamă de mulți copii și atât. Și vă zic părerea mea sinceră și dacă vi se pare că e corect ceea ce vă spun și dacă vi se pare că vă ajută, eu mă bucur. Vă pupăcesc, să aveți o zi senină.